Salut! În continuare, voi prezenta o mașină de înșurubat cu impact. Este o mașină marca Parkside, din seria Performance, care funcționează cu acumulator de 20 de volți și anume modelul PDSSA P20 Li B3. Mașina este livrată fără încărcător și acumulator, însă este compatibilă cu orice acumulator Parkside din seria X20V. Astfel, dacă mai ai o altă unealtă Parkside de 20 de volți, poți să folosești același încărcător și acumulator. Unealta este destinată operațiilor de înșurubare și dejurubare cu impact și ocazional pentru găurire, utilizând burghiele cu prindere hexagonală de 1 pe 4 inci. Cuplul maxim este de 226 Nm cu o frecvență a loviturilor între 0 și 4300 de lovituri pe minut. Turația la mersul în gol este reglabilă, între 0 și 3600 de rotații pe minut, poate fi utilizată pentru șuruburi până la 1,16 m, iar sistemul de prindere a sculelor este hexagonal de 1 pe 4 inci. Unealta este antrenată de un motor brushless. Acest model are funcția Ready to Connect. Aceasta permite comunicarea cu acumulatorii Smart Parkside, acumulatori care pot comunica la rândul lor cu telefoanele inteligente prin intermediul aplicației Lidl Home. Garanția acordată este de 5 ani, proiectarea fiind realizată în Germania, iar ambalajul este fabricat din 90% materiale reciclate. Mașina are cu 25% mai mult cuplu, durata de viață a motorului este de 10 ori mai mare, iar numărul loviturilor pe minut este cu 19% mai mare, toate în comparație cu modelul PDSSA 20 Li A1. Un avantaj important este valiza pentru transport și depozitare, care este foarte practică și are un design plăcut. În interior găsim mașina de înșurubat și manualul cu instrucțiuni. Unealta este compactă, ergonomică și bine echilibrată. Compartimentarea valizei este foarte bună, având preformate spații pentru accesoriile de bază. Astfel, în valiză, alături de unealtă, mai încap 2 acumulatori de până la 8 Ah, dintre care unul montat în mașină și încărcătorul standard de 2,4 A. Cu toate aceste accesorii în interior, valiza se închide fără efort. În părțile laterale sunt imagini cu unealta, astfel fiind ușor de identificat între alte unelte cu valize similare. Mașina este extrem de compactă, având numai 119 mm lungime. Reglajul nivelului maxim al cuplului este controlat electronic, acționând prin limitarea puterii motorului și are 4 trepte: 226 de Nm, 190 de Nm, 150 de Nm și cea mai mică treaptă este cea de 120 de Nm. Am pregătit un tabel orientativ cu valorile maxime recomandate ale cuplului pentru șuruburile cu filet metric în funcție de grupa șurubului și mărimea acestuia. Pune pauză dacă vrei să analizezi mai atent aceste valori. La conectarea unui acumulator inteligent cu funcția Ready to Connect, LED-ul indicator pentru această funcție de pe unealtă va indica comunicarea cu acumulatorul. Funcția Ready to Connect permite accesarea unui set întreg de parametri și informații cu privire atât la acumulator cât și la unealtă, folosind aplicația Lidl Home. La pornirea aplicației de pe telefon, dacă unealta are funcția Ready to Connect, prin intermediul acumulatorului se pot accesa și funcțiile uneltei la care este conectat. Conectarea la telefon este indicată de unealtă prin menținerea aprinsă a LED-ului indicator Ready to Connect. Cu ajutorul aplicației pot fi accesate o serie de informații despre unealtă și pot fi modificați anumiți parametri, de exemplu cuplul maxim. În același mod, pot fi interogate date sau modificați parametrii acumulatorului. Pentru primul test, voi folosi un șurub pentru montaj în beton. Aceste șuruburi pot să ridice un set de probleme din cauza frecărilor foarte mari. Șuruburile pentru montaj au diametru de 7,5 mm și se înșurubează forțat, direct în beton sau alte materiale de construcții, pregăurite cu burghie cu diametru de 6,5 mm. Viteza de înșurubare este foarte bună. Cred că poate să înșurubeze foarte bine și pe o treaptă mai mică de cuplu. În lemn, voi începe prin a testa cât de bine merge cu holșuruburile mici. Mă interesează cât de ușor poate fi controlată mașina care are putere prea mare pentru astfel de holșurub. Primul holșurub este de 4x40 de mm, iar al doilea de 5x50 de mm. Cu puțină atenție, se poate înșuruba fără a îngropa excesiv holșurubul. Am început înșurubarea cu mașina setată din eroare pe 120 de Nm, valoare insuficientă pentru acest holșurub de 6x180 de mm. Însă, situația s-a schimbat foarte mult odată ce am preselectat 226 de Nm. Holșurubul intră foarte ușor, în ciuda frecărilor foarte mari generate de lemnul uscat. Aceste forțe de frecare mari generează o cantitate importantă de căldură, vizibilă sub formă de fum la deșurubare atunci când șurubul este scos complet. Și în cazul holșuruburilor mai mari, de 8 ori 220 de mm, mașina înșurubează foarte ușor.
Aici se poate observa mai în detaliu. Acum voi testa un șurub autoforant pentru panouri termoizolante. Cheia cu impact pe care am folosit-o nu este magnetică, astfel că nu oferă suficient suport pentru șurub, însă mașina are destulă putere pentru această aplicație. Mai mult, pentru holșuruburile de 5-6 mm, cred că trebuie folosit o valoare a cuplului mai mică, deoarece la 226 de Nm șurubul se poate reteza. În a doua încercare am folosit o cheie magnetică, care nu este destinată mașinilor cu impact. Magnetul face ca erorile mele să nu aibă ca rezultat imediat aruncarea șurubului din cheie. Viteza de găurire și înșurubare este foarte bună, însă, pentru că nu este niciun element mai moale care să absoarbă parte din impact, panoul sandwich sau măcar șaiba cu garnitură, șurubul este retezat și de această dată. Acest aspect trebuie tratat cu seriozitate, deoarece mașinile cu impact pot reteza cu ușurință șurubul atunci când nu este corelată corect valoarea cuplului cu mărimea șurubului. Deoarece lemnul se deformează și absorbe șocurile, fenomenul este mult mai rar în acest material în comparație cu șuruburile care sunt materiale dure. Mașina poate fi folosită, ocazional, pentru găurire, folosind burghele cu coadă hexagonală de 1x4. Vă recomand să curățați periodic uneltele cu aer comprimat.